Bună tuturor! Numele meu este Mihaela, bine ați venit pe canalul meu de YouTube. Deși aveam acest canal de YouTube creat de ceva timp, nu-mi găsisem încă timpul, ocazia sau poate pur și simplu curajul de a posta ceea ce doream cu adevărat să postez. Așadar, începând de astăzi, îmi doresc să postez aici, periodic, vloguri despre cărți, muzică, teatru, filme. În general, îmi doresc să discutăm despre artă, despre pasiunile noastre și să share-uim, ca să spun așa, ideile. Totodată îmi doresc să public și audiobook-uri. Veți vedea probabil că deja există pe canal o parte din audiobook-ul Călătoriile lui Gulliver, care sper să vă placă și voi încerca să mai fac astfel de înregistrări. Ca să vorbesc puțin și despre mine, pot spune că, probabil cum v-ați dat deja seama, sunt o persoană care iubește cărțile. Îmi place să citesc, să cumpăr cărți, să vorbesc despre cărți, să împrumut cărți, ați înțeles voi. Așadar, așa m-am și gândit să încep să postez acest tip de conținut. Plecându-mi să vorbesc despre cărți, îmi doresc că poate în rândurile voastre să găsesc și ascultători și poate chiar oameni care să îmi împărtășească părerile sau care poate pur și simplu să se opună părerilor mele și care, nu știu, să își susțină aceste opinii într-un mod frumos și cât se poate de adecvat. Ce îmi doresc pe viitor? Voi încerca să fac vloguri despre tot felul de lucruri în materie de cărți, în principiu. Așadar, săptămâna viitoare voi încerca să vin către voi cu un prim vlog în care voi discuta despre cărțile citite de mine anul trecut. Voi încerca să vă prezint cărțile mele preferate, cărțile care poate nu mi-au plăcut la fel de mult și de ce nu mi-au plăcut atât de mult. Voi încerca să vă prezint autorii care m-au impresionat și poate chiar să vă atrag și pe voi în acest periplu al lecturii. Sper din suflet să vin cu titluri interesante care să vă atragă și voi atenția și de ce nu și voi să-mi oferiți mie titluri interesante, pentru că și mie îmi place foarte mult să primesc recomandări de cărți, la fel de mult pe cât îmi place să le și ofer. Acestea fiind spuse, chiar îmi doresc din suflet să vă rog să vă alăturați acestei comunități, să fiți sinceri cu voi și cu gusturile voastre și să vă faceți timp în fiecare zi de lucrurile care vă plac cu adevărat și care vă fac fericiți. În această ordine de idei, eu vă aștept săptămâna viitoare cu un prim vlog, așa cum v-am promis, și sper să ne distrăm împreună în această aventură. Vă mulțumesc și ne vedem data viitoare. Pa, pa!